Bine ai venit la cea de-a 7-a zi de afirmații pozitive corespondente sefirotelor din arborele vieții. Astăzi, despre cea de-a 4-a sefirotă, Hesed, corespondent al iubirii, al iertării, al milei, în sensul pozitiv, atribut al puterii divine, bunătate iubitoare. Arhanghelul corespondent este Zadkiel, tărâmul angelic stăpânirile, culoarea este albastru ca al cerului senin, iar organul pe care îl guvernează sunt plămânii. Descrie principiul binelui din care toate izvorăsc, de unde se formează arhetipurile ideilor, creației, începând energia să prindă conturi și funcții. De aici izvorăsc virtuțile pure. Dacă dorești să treci de la polul negativ la cel pozitiv al sefirotei, imaginează-ți că te îmbraci în culoarea albastru deschis ca al cerului senin, ia-ți o poziție comodă, respiră natural și dă voie următoarelor afirmații să te activeze și să te onoreze prin vibrația și conținutul lor. Și repetă după mine cu voce tare. Mă bucur pentru sentimentele mele de compasiune. Savurez armonia, inspir frumusețe și expir tandrețe. Mă bucur să împart sentimentele mele cu persoana iubită. Sănătatea și starea mea de bine se întâmplă firesc. Simt recunoștință pentru viața mea. Mă bucur pentru sentimentele mele de compasiune. Savurez armonia, inspir frumusețe și expir tandrețe. Mă bucur să împart sentimentele mele cu persoana iubită. Sănătatea și starea mea de bine se întâmplă firesc. Simt recunoștință pentru viața mea. Mă bucur pentru sentimentele mele de compasiune. Savurez armonia, inspir frumusețe și expir tandrețe. Mă bucur să împart sentimentele mele cu persoana iubită. Sănătatea și starea mea de bine se întâmplă firesc. Simt recunoștință pentru viața mea. Mă bucur pentru sentimentele mele de compasiune. Savurez armonia, inspir frumusețe și expir tandrețe. Mă bucur să împart sentimentele mele cu persoana iubită. Sănătatea și starea mea de bine se întâmplă firesc. Simt recunoștință pentru viața mea. Dă voie acestor afirmații să-și găsească locul în ființa ta și să îți schimbe vibrația și starea de la polul negativ la polul pozitiv, după cum urmează. De la dezinteres la atenție binevoitoare, de la indiferență la relații binevoitoare, de la fire morocănoasă la iubire pură, de la vulgaritate, cruzime, la delicatețe, la romantism, de la anxietate la sentimente erotice, de la coșmaruri la vise frumoase, de la sentimentalitate la profunzimea sentimentelor, de la neînțelegeri, rușine la armonie, de la dușmănie la prietenie. Inspiră profund și lasă aceste poluri pozitive ale sefirotei să se manifeste în viața ta în fiecare moment echilibrat și să trăiești în fluxul bucuriei și al împlinirii de sine.
îți doresc o zi minunată!